Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Un episod de Brawl Stars, pentru că Brawl Stars-ul e jocul meu preferat, pe care îl joc din 2018 și da, de asta am vrut să-mi încep canalul cu el. Videoclipul ăsta o să fie unul scurt, pentru că, da, e un videoclip pentru că e primul meu videoclip și o să fie unul de introducere în care o să povestim cum vreau să duc canalul și ce vreau să postez și cum, în fine, lucruri din astea referitoare la canal. Odată vreau să vă anunț că canalul ăsta că în general pe canalul ăsta o să postez Brawl Stars, Fortnite, CSGO și Minecraft. În general, aceste 4 jocuri. Și câteodată, așa din când în când, ar vrea să mai postez diferite jocuri de pe App Store, Magazine Play, Epic Games, Steam și jocuri din astea mai puțin cunoscute. Și de canalul ăsta vreau să mă țin de treabă și să postez constant, undeva la 2 short-uri și un videoclip pe zi și cam, asta e ce am vrut să vă zic pentru primul meu videoclip și, noi o să ne vedem data viitoare, pa!